Suprafețe vitrate foarte mari, geamuri, tâmplării mari, presupune infiltrări solare masive. Ne poate ajuta mult jaluziile exterioare și orice ar închide pătrunderea razilor și UV, dar nu toți clienții pot să-și permită să-și pună jaluziile din astea mai performante și bineînțeles că vine în ajutor o draperie. Salutare, salutare! Aproape 40% dintre voi, cei care ne urmăriți acum, sunteți și abonați ai canalului nostru. Cu această informație însă nu pot să nu-mi pun întrebarea unde sunt restul de 60%. Așa că vă invit cu această ocazie să dați subscribe la podcastul nostru, pentru că în felul ăsta ne ajutați să creștem valoarea lui, ne ajutați să aducem invitați și mai faini și informații și mai bune, veniți din partea a oameni de calitate care sunt în domeniul nostru, domenii conexe, cum este și invitatul de astăzi. Pe numele său, Vlas Vyacheslav, sau mai simplu, Slavic. Slavic, bine venit! Mulțumesc mult! Salut! O să vedeți un accent fain de Basarabia, de frații noștri peste Prut, din partea lui Slavic. Slavic este foarte activ în zona de construcții sustenabile. Este fondatorul și CEO al Ecovillas, dezvoltatorul Loft Green Apartments din zona metropolitană a Bucureștiului. Primul proiect rezidențial din România care nu a avut nevoie să se racordeze la gaze, încălzirea, răcirea și apa caldă menajeră, realizându-se electric cu un sistem de pompe de căldură performante. Slavic își merită pe deplin numele de Eco din Ecovillas, așa că Slavic o să avem o discuție foarte faină astăzi despre cum ați reușit să duceți această tehnologie modernă în dezvoltarea imobiliară într-un moment în care nimeni aproape nici nu știa de ea, dar emite să o și folosească. Cred că a fost o provocare cu adevărat, nu? Da, sigur. Inițial, drept vorbind, în România exista acest sistem de pompe de căldură geotermale. Nu era o chestie nouă pentru piață, doar că în forma unui concept nou adus imobiliar, gen un complex rezidențial, noi am fost primii care am integrat aceste soluții. Și, să zic așa, le-am făcut mai friendly pentru client. Acum 10 ani în urmă, din ce vedeam eu, erau doar foarte selectivi oamenii și oamenii erau destul de reticenți la aceste sisteme pentru că a fost, din punctul meu de vedere, omise câteva greșeli tehnice prin anii 2000, când a fost mai accesibil acest sistem și în piața din România. Oamenii au devenit mai reticenți pentru că, din punct de vedere tehnic, au fost anumite greșeli și, da, o să vorbim despre aceasta mai târziu un pic, dar, da, inițial a fost o provocare pentru noi acest proiect și, în general, conceptul de a aduce în piață un nou set de gândire, să zic așa, învelopat într-un produs care poate fi vândut. Nu doar one-to-one, dar un produs care poate fi scos în piață, un produs sistemic. Cred că pe lângă ideea în sine de a îngloba tehnologia în metoda constructivă a fost mai departe și cum să faci pe client să o adopte, nu? Pentru că, acum deja e aproape un standard pompa de căldură în multe dintre proiectele noi, dar în momentul când v-ați apucat voi, cred că clienții nu știau cum funcționează pompa de căldură. Și în ziua de azi mai sunt clienți care nu știu ce înseamnă sau nu au auzit și măcar nu interesează. Adică preferă ce merge, gaz, ok, gaz. Dar atunci cum a fost treaba? Să nu trebuia să-i spui clientului sau să nu poți să spui clientului, uite, apeși buton, aici intră gazul, arde și face căldură. Ci pur și simplu e un sistem termic cu transfer de așa. Păi asta presupune un mod de a educa clientul, de a aduce la cunoștință. Bineînțeles, foloseam inițial analogii ca și aerul condiționat de la autoturism sau cum lucrează un frigider clasic, e același sistem practic, doar adaptat pentru un sistem termic. A fost o provocare, trebuia să explicăm tehnic, trebuia să arătăm schematic, aveam și un chart, o hartă așa, în care arătam foarte primitiv, să zic așa, cum intră freonul, ce înseamnă sonde geotermală, cum se predă cum se face acest schimb de căldură și
exact fizica, clasa 6, de la 0, ușurel. Vorbesc acum de 10 ani, ce a fost în 2014, când am intrat noi în piață. Bineînțeles, au fost excepții, oameni care cunoșteau, oameni care au avut astfel de sistem, cei mai mulți care știau aveau cunoștințe superficiale pentru că au văzut, la un prieten în Germania sau în afară cum funcționează, dar ca să aduci pe om și să-i arăți fizic cum poate butona acolo și cum poate folosi acest produs în casa proprie, aceasta a fost ceva novice pentru client și pentru general, pentru piața. Și reușeați? Oamenii erau receptivi? Sau trebuia să explicați de mai multe ori? Nu. Era ok, da? Deci nu era confuzant. Nu era, nu erau, pentru că sistemul îl aveam în față. Și noi nu vorbeam doar din cărți, dar era un showroom și nu mai zic că tot timpul aveam instalatori, aveam și de la companiile mari de instalații din România. Veneau tot felul de manageri, de instalatori care vreau să vadă cum funcționează propriu-zis sistemul, cum se întâmplă schimbul de căldură. Și în proiectul din Loft Green Apartments, unde avem 154 de apartamente, acolo, în general, am avut un succes în sensul că am reușit să educăm clienții să înțeleagă că poate fi o singură centrală termică, ceea ce este mult mai eficient din punct de vedere a eficienței energetice. Este o centrală de succes, să zic așa, în București. Avem vizite de studiu acolo, avem tot felul de sisteme care putem monitoriza cum și a transmite datele pentru, studenți sau pentru altcineva care este interesat de acest subiect strict, pompa de căldură geotermică și cum poate fi integrată într-o casă multifamiliară. Este o singură pompă sau este un sistem de pompe de căldură? Nu, noi avem o singură pompă pentru un bloc de 55 de apartamente. Deci, practic, aveți 3 pompe. Sunt 3 centrale, exact. 3 centrale separate cu puțuri geotermice pentru fiecare și la Loft Green Apartments mai folosește energia solului și pentru răcire. Și nu doar o răcire pasivă, am înțeles pe parcursul exploatării deja că răcirea pasivă nu este suficientă în vremea caniculară în România, mai ales că noi, când vorbim despre produsele noastre Ecovilos, noi nu vorbim doar despre un sistem de inginerie performant, noi vorbim și despre o arhitectură mai modernă, mai, să zic așa, și asta presupune suprafețe vitrate mari, geamuri, tâmplării mari, da, unde avem multe infiltrări solare. Și aceste infiltrări, după primul an, după prima vară, am înțeles că nu sunt... Bine, e și partea clientului care trebuie educată, oamenii trebuie să înțeleagă că dacă vor o casă pasivă, este și un mod de a folosi acest produs. O casă, să zic așa, pasivă, e un termen care se vehiculează mult, dar nu este un termen corect folosit în mediul nostru. O casă eficientă energetică, mai bine zis, trebuie folosit corespunzător. Deci dacă, dau un exemplu banal, dacă nu folosești televizorul vara, când afară sunt plus 40 de grade sau 38 de grade, și vii acasă, pornești televizorul, și doar îți cauzi de treabă prin, așa, ca să fie fon muzical sau așa, și chiar nu te uiți la el, atunci asta se transformă într-un radiator, la suprafața căruia sunt 35 de grade, poate 40 dacă e unul mai vechi, sau și mai mult. Deci și bagi căldura în casă. Deci se transformă într-un radiator care emite căldură. Și e un exemplu banal, dar aceasta, ce vreau să zic, este că clientul trebuie educat cum să folosească o casă eficientă energetică. Acum mă întorc înapoi la paranteza deja care a fost deschisă referitor la modul de utilizare. Suprafețe vitrate foarte mari, geamuri, tâmplării mari,
presupune infiltrări solare masive. Ne poate ajuta mult jaluziile exterioare și orice ar închide pătrunderea razilor și UV, dar nu toți clienții pot să-și permită să-și pună jaluziile din astea mai performante și bineînțeles că vine în ajutor o draperie normală. Oamenii nu înțeleg că atunci când pleci de acasă și afară plus 30 de grade, va fi ziua sau 35, e mai bine să închizi draperiile, că razele solare cad în parchet și suprafața de 6 metri pătrați vitrat se transformă în 8 metri pătrați de pardosea caldă și vara ai... Deci, practic, acestea au fost adaptări a sistemului nostru geotermal performant, să zic, care vine din Suedia, unde nu sunt veri atât de arșa nu e atât de mare și, bineînțeles, aici a fost o scăpare a noastră și a trebuit ca să transformăm sistemul de încălzire pasiv într-unul activ. Inginerii înțeleg ce înseamnă aceasta. Practic, noi, pentru sistemul pasiv de răcire, costurile erau aproape zero. Da, practic foloseați agent termic din sol, dar dacă vreți să încălziți, să răciți și activ, trebuie să folosiți și curent electric, practic, nu? Cu un coeficient de performanță foarte bun, de altfel, la pompa de căldură. Da, a trebuit să pornim compresoarele ca să producem acest surplus de energie pe minus, dar în același timp trebuia aruncată energia în plus și noi, neavând bazine sau altceva, trebuie să mai furăm încă câteva sonde geotermice ca să circulăm apa caldă menageră, astfel ca să forțăm compresoarele să pornească și să avem mai mult frig. Deci am folosit un sistem invers ca să forțăm pompele să producă frig. Acum este problema rezolvată, este o lecție învățată și, bineînțeles, a apărut și un manual de utilizare pentru clienți, a apărut și o atitudine corectă la vânzare, pentru că mulți clienți au fost misunderstanding-uri, nu au fost înțelegeri foarte bine a sistemului de răcire, de încălzire și acum suntem mai, să zic așa, mai precauți. Da? Nice. Deci Loft Green, pot să spui că a fost o poveste de succes în final? Da. Cu multe provocări, dar a fost o poveste de succes. Multe provocări, sigur, dar a fost este da. Clienții acum sunt mulțumiți? Da. Pompă de căldură? Da. Dacă mâine mai au de ales în nou apartament, să mai întorc la centrală termică pe gaz? Eu cred că nu, pentru că aici și confortul contează. Nu doar că este, să zic așa, costurile sunt reduse, dar și confortul. De exemplu, în casa scării, pe holuri, la noi sunt 24 de grade când afară. Exact temperatura din apartament, pentru că o casă eficientă energetic presupune conservarea energiei în interiorul ei. Și când un copil de la etajul 4 poate coborî când afară e zăpadă într-un maiou la etajul 2 la prietenul lui, fără ca să îmbrace, asta a fost conceptul nostru și, bineînțeles, eu cred că oamenii prețuiesc acest confort. Da. Înțeleg că cu conceptul vostru de construcție în Loft Green deja v-ați dus aproape de casa pasivă sau mai degrabă undeva la mijloc? NZEB sau NZEB Plus cu Loft Green? Referitor la NZEB, aici avem o poveste întreagă. Acest standard a fost aprobat de curând în România. Deci v-ați început înainte, practic. Da, noi am început. Proiectele noastre sunt deja în 2014, când am ajuns în România, deja eram peste NZEB, ca și normă. Okay. Da, aici a fost cea mai mare provocare și nedumerirea mea cât de mult că am investit mult în sistemele de inginerie în case și până la urmă, pentru că noi suntem ingineri la bază în sine, suntem o companie de engineering care ne-a transformat într-un dezvoltator imobiliar. E o altă poveste aici, dar am înțeles că sistemul termic, sistemul de răcire, în general, ingineria nu este cea care
să zic așa, izbește ochiul cumpărătorului. Și asta a fost pentru mine cel mai mare șoc. Pentru că oamenii, eu le explicam despre pompe de căldură, faptul cum folosim noi acest sistem NZEB, care nici nu exista atunci. Și oamenii cumpărau ceea ce vedeau. Fațada, culoarea, parchet, locația. Da, exact. Până la urmă nici nu poți să-i critici de asta, că dacă își cumpără oamenii, nu știu, un bun de la supermarket, un televizor, nu ne explică nimeni că televizorul este eficient energetic. Și doar vor să ruleze Netflix pe el, atât, știi? Exact. Cum așa și aici. Nu știu că pompa de căldură, de fapt, e cea care este ecologică și creează căldură. Ei vor doar când își chemă prietenii la ei, să se laude cu cât de fain, ce view mișto au și ce ființaje faine au, știi? Exact. Nu, aici nu este nimic altceva decât o frustrare a mea internă, pentru că eu credeam că dacă venim din Suedia, unde acest sistem NZEB, deja el este mereu adaptat în fiecare 2 ani, 3 ani, și când eu cred că pot ieși cu 20 de W pe metru pătrat într-o locuință, pe când atunci se presupunea că să luăm în calcul 100, de exemplu. Și eu credeam că asta o să ia fața clienților. Dar, în realitate, puțini erau care puneau accent pe acest sistem și chiar primul proiect al nostru l-am vândut în prețul pieței, cum era piața atunci. Nu neapărat am luat extra bani pentru faptul că avea sisteme performante. Deși în 2014 deja foloseam sisteme termice mult mai performante decât acum. Și în general, cuvântul termosistem în România a fost greșit înțeles din punctul meu de vedere. Termosistem presupune un sistem. Da, se gândesc doar la învelitoarea pereților. Polistiren, da. Exact. Noi când vorbim de termosistem, noi vorbim despre mansardă sau acoperiș plat, dacă e o terasă sus, noi vorbim despre tâmplărie, noi vorbim despre modul cum este izolat pereții și cum este izolată pardoseala. Orice are contact cu zona rece și zona caldă trebuie bine gândit și nu poți folosi aceeași soluție pentru fiecare dintre aceste compartimente. Pe lângă toate acestea, mai există și factorul uman, manopera, care am văzut tâmplărie extrem de scumpă și instalată prost, pentru că noi avem o cameră, de exemplu, folosim o cameră de termoviziune pentru a evalua produsele noastre și am văzut tâmplării scumpe, foarte calitative, dar când te uiți cu camera peste ele, vezi că din start că nu au fost montate, instalate corect și prin urmare se formează pe la glafurile puncte de rău, apare igrasie, chiar dacă tâmplărea este super scumpă. Se rezolvă cu acele benzi exterioare? Da, sigur. Acolo este un termosistem, este un sistem bine gândit și au apărut acum recent în România tot felul de sisteme care presupun o bună instalare a tâmplăriei. Noi folosim mare parte din ele, dar doar am vrut să atenționez că manopera, acest factor uman este la fel de important. Cum punem noi polistirenul ăla pe perete? Multe echipe la care trebuia noi chiar dacă sunt de la firme renumite cu inscripții și cu veste pe ei de la firma care vând produsele date, dar până la urmă a trebuit în proiectele noastre să inserăm și aceste instrucțiuni pe care instalatorii nu le citesc. Cum se aplică polistirenul corect, pentru că, iarăși mă repet, poți pune și 30 cm de polistiren pe exterior. Dacă nu este aplicat corect, el este egal cu 0. Și sistem presupune un sistem întreg. Da. Ușile de intrare, la fel. E o mare problemă în România pe subiectul ăsta. A trebuit la proiectul nostru să aducem uși din Suedia. Preț mediu acolo, dar aici, ca și performanțe energetică, era mult peste ușile premium. Deci, o groază de elemente care trebuiau ajustate, adaptate și astfel ca produsul să iasă foarte aproape de unul dorit. Deci, practic, ați fost NZEB înainte de a exista NZEB.
însuși. Și ați fost chiar aproape undeva la mijloc, probabil, între NZEP și Casa Pasivă, nu? Sau chiar v-ați apropiat de Casa Pasivă? Am fost greu pentru noi să vorbim în aproape de mijloc sau nu avem cifre, dar cum se întâmplă într-o țară, în Suedia, să zic. Primele experiențe acum de 20 de ani de pompe de căldură. Noi comandam o pompă de căldură în afară și ne întrebau când este construită casa. Și noi ziceam, casa e construită acum recent, în 2001, de exemplu, pe vremea aceea. Ok? Suedezul se uita în harta lui și vedea că 2001, la ei era standardul, nu știu, 30-40 de vați pe metru pătrat. În mulți ani, dădea pompă, noi o instalam și în prima iarnă urmăream deja câteva anomalii. Numărul 1, compresoarele nu mai opreau când afară era, minus 5. Temperatura de calcul în Republica Moldova sau în România, proiectanții știu că minus 14, minus 16 grade. Asta însemna că ea doar trebuie să lucrezi 24 de ore, doar când afară sunt minus 16 grade. Deci, și compresoarele lucrau în continuu. De aici rezultă faptul că pierderile de căldură sunt mai mari decât avem generatorul. Asta însemna că pompa nu era bine estimată. Trebuia o pompă de 11 kW, noi am pus de 7. Asta însemna că undeva sunt pierderi de căldură pe care suedezul nu știa, nu le-a luat în calcul. El crede că se construiește ca în Suedia. El crede că se construiește exact în normele de acolo. Atunci am ieșit în piață cu un produs nou care se numește calcul pierderilor de căldură. Practic noi simulăm această construcție, o simulăm în softurile noastre și dăm soare, vest, est, frig și vedem pe unde sunt cele mai mari pierderi și venim cu recomandări pentru clienți cum ar trebui să înlăture aceste pierderi. Punți de frig, punct de rou, unde apare, unde vedem noi și urmând aceste recomandări, noi după aia, pentru noi asta este o bază, să zic așa, tehnică corectă pentru a comanda pompa și de a fura sondele geotermale. Fără acest document noi nu executam și nici nu executăm, și până astăzi nu executăm un proiect de pompe de căldură. Pentru că tu vorbești cu clientul, el este entuziasmat, promite că face izolatorul sau pune ușa cum ar trebui, tâmplăria cum trebuie, tu forezi, pentru că noi suntem pentru primii care venim, poate chiar și la etapa de fundație, forăm sonde geotermale pentru, 20 de kW, să zic, și după aia se începe procesul de construire a casei, termosistemul, și după aia sună și spune că ați pus aici ușă cu termenele astea, dar uite că fratele meu sau cu mătru are o altă opinie și zice că nu mai trebuie să puneți 30 de cm de vată minerală, dar 15 că ajută, că la mine 15 și e cald în casă. Și încep a reduce acest termosistem. Și până la urmă, neavând o bază, un calcul foarte clar unde ne semnăm și noi, că e o bază contractuală, tehnică, să zic așa, e greu ca să fie un proiect de succes. Da. După ce discuția, se confirmă încă o dată că au decizia cea bună să pun o pompă de căldură acasă. Felicitări. Da, am cumpărat o casă aproape gata de la un dezvoltator local în zona de est a orașului. Și când ne-am hotărât noi, deja s-a apucase să tragă conductele de gaz prin casă. Și eu spusesem, vezi că eu nu vreau gaz, vreau pompă de căldură. Și când am ajuns acolo, cred că a făcut-o și ca pe o tehnică de vânzare, acum te dăm un pic în spate, că știa că nu-mi doresc gaz și cumva să mă motiveze să vin mai repede, să zic da și să semnez, a început să pună gazul ca să pună presiune pe mine, știi? Și a funcționat. L-am oprit, a apucat inclusiv să bage conducta prin perete de afară în bucătărie, iarăși o chestie total non-NZEP. Și am renunțat la gaz, au închis cumva robinetul undeva aproape de pământ și au dat conductul la o parte și am pus pompa de căldură. Nu sunt inginer, ce drept. Probabil că sunt piedre, că le simt și eu, mai sunt anumite ferestre care nu sunt montate cum trebuie. Dar e foarte eficient ca cost. Deci asta pot să zic, sigur. Am un vecin care împărtășim practic un duplex mai mare și împărtășim un perete, mă rog, 2 pereți de fapt, împreună. El are cost cam de 3-4 ori mai mare decât noi cu încălzirea și cu
mă rog, apa caldă, menajeră, iarna. Da. Ele pe gaz, noi suntem pe pompe. Așa ar trebui să fie un randament de 1:3 cu gaze, cam acolo suntem în prețurile actuale. Deci e real. Da, la câteva sute de lei ne vine factura nouă, acum suntem și la hidroelectrica. A scăzut și mai mult, și mai puțin. La el e mult peste. 1000 și spre 2000. Foarte mult. Da, deci în punct de vedere costuri, eu asta înțeleg, eu sunt economist, eu cu cifrele pe bani, este extrem de econom. Să ai pompă de căldură, să nu poate că este ecologic și pentru mine contează mult asta că studiez fenomenul, dar este extrem de economic să ai pompă de căldură. Și acum faptul că ai și un confort în casă pe care ți-l dă faptul că ai și o casă bine izolată, bine etanșă, asta e un lucru în plus care iar scade și mai mult consumul energetic. Și este un motiv de mândrie când vin prieteni acasă, eu primul lucru pe care arăt e pompa, camera tehnică, pompa de căldură. Soția mea arată finisajele, mobile, designul, ea fiind mai artistic așa. Eu sunt ok, uite aici, pompa de căldură, uite și factura. Bun, hai să mergem puțin mai departe. Am stat mai mult pe acest subiect pentru că e un subiect la care aș vrea să adere cât mai multe cei care ne urmăresc, zona de încălzire ecologică a locuințelor. Tu mai pregătești acum un nou proiect, se numește Epic Home, da? Și dacă vrei să ne spui ce ai preluat din proiectul tău, din Love Green și ce te-ai gândit să faci în plus sau să înmătățești, pentru că e genul de om care, de când te cunosc, eu tot timpul aduci ceva în plus în proiectele pe care le dezvolți. Da, din punct de vedere eficienței energetice, este un proiect standard pe care noi de obicei îl executăm în piața din România. Într-adevăr, vorbind de acum ca și inginerie, am tras tâmplăria în zona caldă, în zona izolatorului. Inginerii înțeleg ce înseamnă acest lucru. Deci, este un sistem de o casă de 135 de metri pătrați la care sunt instalate doar pompe de 6 kW, în care în sarcina care este și prepararea apicală de menajere. Asta am și eu acasă, tot 6 kW, dar pe față mai mare. Și merge. Funcționează bine. Da. Dezavantajul este că nu sunt, o să apară acum în următorii ani pompe de căldură de 3-4 kW, pentru că în proiectul din EPIC pompa este mult supraestimată. Deci probabil că acopere mai mult, acopere cât 200 metri cât acoperă 6 kW. Da. Dacă ne apropiem de o casă pasivă, putem și cu mai puțin să facem. Doar că nu există pompe mai mici și acum am văzut câteva tendințe în piață, giganții mari, Bosch, Buderus ăștia, Bosch, concernul Bosch, încearcă să producă pompe geotermale în 3 kW, ceea ce este foarte bine pentru că va scădea costurile. Noi, de exemplu, la Epic, nu avem nevoie de această, este un surplus mare de energie. Cred că avem pierderi la 3 kW acolo și mai punem 20-25% plus apa caldă menageră și nu urcăm la 4 kW ca și pierderi. Dar suntem forțați să instalăm pompe de 6, că mai mici nu sunt. Deci asta este un sistem pe care îl folosim de ani de zile, de 20 de ani. Aici nu sunt surprize, aici nu este nimic nou pentru noi. Aici clientul poate avea încredere că noi știm ce facem. Folosim sistemul de ventilare. Este un alt mare subiect în casele eficiente energetice. Aici folosim sistemul de ventilare descentralizat. Nu ne permite bugetul ca să punem unul centralizat cu recuperatorul de căldură. Folosim doar recuperatoare de căldură descentralizate. Care se bagă prin pereți, nu? Care bagă prin pereți, sunt conectați între ele și lucrează după un algoritm al lor on-off și conform calculilor au un randament destul de frumos și acum iarna când a fost zăpadă am făcut și câteva măsurători și am băgat câteva senzori și într-adevăr ne apropiem de 85% recuperare, ceea ce este foarte bine pentru că costurile sunt mult mai mici pentru ventilatoarele cu recuperare descentralizate.
mă refer acum dacă îl compar cu la centralizat, unde pui un recuperator și e costisitoare tubulatura prin casă, mai ales dacă ai 2-3 nivele, se ocupă și spațiu și... Scobori și tavanul. Da. Dar aceasta este o alternativă foarte, foarte bună. Îmi place algoritmul cum lucrează, îmi place eficiența, le-au mai făcut mai puțin gălăgioase acum și e ok. Deci asta este un alt sistem pe care Pentru cei care ne urmăresc și încă nu sunt cunoscători ai conceptului de ventilație cu recuperare de căldură, te ajută efectiv să nu mai ai pierderi când deschizi fereastra, pierderi de căldură, fie în plus, fie în minus. Dacă e cald afară, practic, nu mai îți încălzești casa. Dacă e frig afară, nu-ți mai răcești casa. De ce? Pentru că nu mai trebuie să deschizi fereastra. Practic, acest sistem comunică cu exteriorul și în schimbul acesta de aer, practic, preia și din agentul termic al aerului care este mai cald sau mai rece. Exact. Asta e un sistem necesar. Doar să zic că el a fost neglijat de ani, zeci de ani de zile. În România și în general în această parte a lumii. Nu se considera a fi unul necesar în casă. Era strict folosit în farmacii și în spitale unde, bineînțeles că era nevoie neapărat. Și birouri. Și birouri, da. Dar deja și din experiența proprie și a clienților înțelegem că cei care au locuit într-o casă ventilată activ nu se mai întorc niciodată într-o casă clasică. Deci, diferența dintre un sistem de ventilare bine gândit, inteligent și a deschide geamul este că și unul și altul face ventilare, doar că unul are pierderi mari de energie și nu poate fi controlat. Deci noi nu știm, când deschid geamul, nu știm câți metri cub de aer intră sau iesă și nu înțelegem sau e prea frig sau e prea cald. Noi ne orientăm strict după temperatura în cameră. Deci ventilarea este legată strict de confortul termic. Pe când un sistem centralizat sau chiar decentralizat poate controla și umiditatea și poate controla printr-un senzor CO2, poate controla și nivelul de infecție a aerului. Sistemele noi presupun acest senzor și măresc turațiile sistemului de ventilare în cazul în care apar 2, 4, 10 sau un eveniment în casă cu mai mulți oameni. Asta percepe că nivelul de CO2 este ridicat și atunci pornește sistemul de ventilare. Asta este la EPIC. Noi folosim sistemul de ventilatoare cu recuperatoare decentralizate. E același lucru, doar că nu este un sistem centralizat, este pentru fiecare cameră, pentru fiecare dormitor. Acum, pentru showroom, includem și pachetul cu panouri fotovoltaice care vor acoperi în mare parte din necesarul de energie electrică pentru a pune în funcțiune pompele de căldură și sistemul de ventilare. Cât 6 kW, nu exact cât are pompă, nu? Cred că e un 5, cât ne permite nouă suprafața terasei. Avem o terasă la etaj și acolo punem 5 kW. Oricum, pompa de căldură, chiar dacă e de 6 kW, consumă mai puțin. Nu tot timpul forjează pe 6 kW, corect? Greșesc? Greșești. Aici este un lucru, un calcul, să zic așa, fizic. Noi când vorbim despre pompa de 6 kW, noi nu vorbim despre consumul ei de energie electrică, noi vorbim despre sarcina ei termică. Deci ea poate oferi 6 kW termici, asta nu este egal cu 6 kW electrici. Și dacă coeficientul de performanță acestei pompe, să zicem astăzi, cele care le folosim noi, este de 1 la 5 jumate sau 1 la 6. 1 la 5 jumate deja a ajuns? Wow. Da. Ce tare. Pompele moderne vorbesc. Acum, dacă luăm ceva adus din partea de est a globului, mai puțin, 3 jumate, 4, oricum, chiar să fie și un 4 stabil, atunci aceste 6 kW împărțim la 4 și îți dă cât consum, practic cu un leu din rețea de electrică, de la hidroelectrică, iai 4 kW în cazul prost și 6 sau 5 în cazul bun, termici. Wow. Asta e ideea consumului. Deci asta nu este puterea pompei, nu este egal cu consumul electric. Excelent.
Bun, deci pompe de căldură mai performante, ventilație cu recuperare de căldură, ce altceva mai adăugați la Panouri fotovoltaice ca și opțiune pentru clienți. Și sistemul termic, sistemul izolație de templărie. Este, am zis, este tras maxim în zona caldă, în izolator. Asta este un... Bine, noi nu folosim sistemele astea cu Solbank pentru că, iarăși, nu ne permite bugetul, dar am găsit o soluție inteligentă pentru a scoate geamul în afară și a-l izola în așa fel ca să fie în zona izolatorului. Practic, glafurile vor fi întotdeauna calde, nu are cum să apară acolo un punct de rouă ca să producă igrasie. Deci, practic, orientați către soare, cum? Nu asta am vrut să zic. Templăria orientăm în afară, deci clasic cum se întâmplă, ca să nu fiu prea plictisitor din punct de vedere... Mie îmi plac lucrurile astea, deși nu sunt de profesie, îmi par să înțeleg cum funcționează tehnică în spate. Okay. Cel mai simplu lucru este să iei un geam și să-l pui în cadrul existent de ce ai acolo, BCA sau cărămidă. Îl pui acolo. De obicei îl pun la mijloc, pentru că e cel mai simplu. Pentru instalator l-a pus la mijloc și pe exterior iese scurgerea, pe interior așa. Dar corect să-l pui la margine, că ați spus pe acele benzi, corect? Mai mult de atât. Da. Nu trebuie să-l pui la margine, trebuie să-l scoți în zona caldă. Să-l scoți? Aha, exact. Okay. Asta e regula de aur pe care noi vorbim de 20 de ani. Wow. Dar, ca să-l scoți în afară, în zona izolatorului, să zic așa, cu cât mai în mijloc, cât mai în zidărie el este, cu atât mai ușor este pentru recele de afară să intre și să formeze un punct de rouă în glaf. Și poate voi dacă aveți cărămida așa, vă puneți tâmpăria în afara cărămizii și practic se suprapune cu termosistem. Polistiren sau... Da. Deci termoizolația trebuie să înfășoare cum ar veni toată și mai pui și acele benzi de care se vorbește foarte mult? Neapărat. Da, neapărat. Da, benzile nu sunt pentru sistem termic, ele sunt mai mult pentru condens. Dar este o problemă. Dacă ai tâmplării mari care... un geam de 2 pe 3, de exemplu, 6 metri pătrați. Și noi folosim tripan cu 3 sticle și fiind atât de mare trebuie să fie sticla deja securizată, nu de 4, dar de 6, de 8 mm. Practic, un sistem din ăsta se ridică la 400 de kg, 500 de kg. Cum să-l scoți în afară să stea în polistiren? El nu stea, pentru că are sarcina e grea și el poate se lasă. Și atunci se folosesc sisteme de prindere orizontale de polistiren extrudat de densitate foarte mare, care se numesc Solbank, sau asta este doar o denumire, sunt în piață e un brand. Okay. Da. Și atunci acest profil de polistiren, care are o punte termică foarte ridicată, îl fixezi orizontal în perete de cărămidă sau beton și după aia geamul îl pui în el și îl fixezi pe verticală deja geamul. Practic se formează un alt cadru în care se pune geamul. Și atunci este un sistem inteligent, bine gândit. Puțini dezvoltatori, sau să zic așa, atrag atenția la acest aspect. Eu am văzut foarte puține proiecte până acum care fac lucrul ăsta. Da. Noi am găsit o variantă ca să nu folosim Solbank-ul, pentru că iarăși nu ne încadrăm în buget cu acest proiect. Este, din punctul meu de vedere, încă supraestimat, trece un an, 2, 3 și o să cadă în preț, să mă ierte cei care îl vând, dar asta este realitatea. Noi am găsit un alt mod de a scoate geamul în afară, în zona caldă, zona izolatorului, fără a folosi. E un pic mai mult lucru, manoperă în sine, dar la Epic am folosit sistemul ăsta și acum prima iarnă vedem că este... Bine, e un sistem care noi îl folosim de ani de zile, nu e ceva nou pentru noi. Foarte fain. Da. Îmi place ce aud. Se vede că ești foarte pasionat de treaba asta. Ne luptăm pentru fiecare kilowatt. Suntem obsedați fiecare kilowatt să-l păstrăm acolo. Da, e foarte fain. Eu discuția aceasta tehnică n-am mai avut-o până acum. Cu Slavic e prima oară când avem. Am văzut de mai multe ori pe diverse teme comerciale, diverse proiecte, dar să intrăm la atâtea detalii prima oară. Când te vă Slavic și felicitări că ai pasiunea asta, uite, descoperi ceva la tine de fiecare dată când ne vedem. Bun. Pentru cei dintre voi care
aproape v-am plictisit și sunt convins că ați găsit valoare chiar și în discuția noastră tehnică. O să ne ducem un pic în afara zonei de detaliu și intrăm un pic în zona de ansamblu și vreau să întreb pe tine, Slavic, ce alte zone din București sau din alte orașe sau zona metropolitană aveți în vizor pentru viitoare proiecte, pentru că Epic Home cred că deja l-ați terminat sau sunteți aproape de fi gata, nu? Anul ăsta și practic este finisat la 90%, mai avem o fază a 2 acolo, încă câteva vile apar. Avem un proiect în Otopeni, care e un proiect, din punctul meu de vedere, va oferi mult mai mult ceea ce oferă cultura locală a dezvoltatorilor de acolo sau constructorilor din zonă. În mod cert. Da. Și ne străduim mult să rămânem în același price range, să zic. Un alt proiect la care lucrăm acum, în care suntem dezvoltarea unui PUZ, este la Mogoșoaia, între cele două păduri. Acolo vor fi construite 16 case cu arhitectură mai deosebită, să zic așa. Iarăși, folosind aceleași sisteme inginerești, 16 case care vor avea 10.000 de metri pătrați, vor avea o zonă comună și va fi un complex închis cu puține delimitări între case, cu garduri așa mai cozi, mai mici. Deci vom folosi avantajul natural al landscape-ului de acolo ca să putem să integrăm aceste 16 case și consider că ăla va fi un proiect fain din punct de vedere arhitectural și, bineînțeles, ingineresc. Foarte frumos. Și alte zone în viitor? Care încă nu le-ați contat, dar te uiți la ele. Da, suntem deschiși pentru orice colaborare. Noi... Da. Voi cum vă poziționați? Sunteți clar inginerii și project managerii proiectului și partea de investiții de asemenea vine tot de la voi. Aduceți parteneri pe fiecare proiect în parte sau plănuiți deja să fiți doar pe nișa voastră, doar capital exclusiv al acționarilor principali și fără să mai veniți cu parteneriate cu investitori externi? Tipologia personalității mele nu cred că o să-mi permită ca să pot să intru mereu, să am banii mei pentru a derula proiecte în sine. Explic de ce. Pentru că caut proiecte noi și mereu ai tot felul de gânduri. Mereu sunt în dezvoltare, căutare și întotdeauna caut ceva mai mare decât pot face și decât pot duce. Asta e unicul, de fapt asta e sensul la tot ce facem noi. Dacă asta pentru noi este o provocare, deci, practic, ți trebuie mereu capital pentru viitoare proiecte, pentru că te prinde tot timpul cu capital cumva blocat, investit deja în proiectele curente, corect? Exact. Și atunci îți trebuie capital nou pentru noi dezvoltat, pentru terenuri achiziționate, pentru puzuri, așa mai departe, da? Nu? Da, și nu e neapărat problema asta, pentru că ar fi putut cu banii pe care îi avem să reinvestim tot, doar este că noi, ca și companii, mereu tindem să facem ceva mai mult decât noi putem și ne uităm la proiecte mai mari decât noi. Așa este natura Ecovilus. Noi întotdeauna suntem la limita aia între a putea și realitate și vis. Și limita asta presupune că întotdeauna ești în stresul ăsta de finanțare, în stresul de a... Nu stres din asta, să zic așa, urât psihic, dar un stres din asta în care îți dă o provocare, să zic. Și nouă ne plac provocările. N-am nicio problemă. Am văzut o chestie tare ieri, mai știu în ce material, că numai cu presiune și căldură în același timp poți să crești un business sau poți să crești un om, prin căldură înțelegându-se empatie. Da? Presiune, adică stresul ăsta de a face mai mult, de a crește, și căldură, empatie, dragoste, așa mai departe. Deci numai cu presiune și căldură poți crește un business sau un om, pentru că până la urmă și diamantele ies tot din presiune și căldură la un loc. Nu doar presiune sau doar căldură, știi? Exact. Deci este nevoie să puneți empatie și dragoste în ceea ce faceți, pasiune, dar este nevoie și presiune. Băi, stai puțin, avem un nou proiect, ne trebuie până la data X, banii ăștia, ce facem? Și faci presiune pe execuție, presiune pe vânzări, presiune pe finanțare, presiune pe tine, ca performer, așa mai departe. Ca și empatie, acum oamenii care au lucrat cu noi sau clienții care noi am avut, nu cred că ne pot vreodată acuza că am fost distanți față de ei. Asta, de fapt, este și drive-ul la toată povestea aceasta cu imobiliarele în România. Noi
noi considerăm că suntem foarte aproape de clienți și înțelegem care sunt nevoile lor, care sunt visele și de ce am ieșit cu un proiect cum este Epic Home, de exemplu. Pentru că este o nevoie acolo în zonă, pentru că se vinde bine în zonă, dar este o problemă, sunt prețurile mari în zonă. Și atunci, având un teren de 5, 6, 7 metri pătrați, cum poți, care nu, de altfel nu este un teren ieftin, cum poți gândi un produs ca să fie ok pentru oamenii care se mută acolo, cum poți beneficia de cotul maxim a acestui teren, dar în același timp să creezi vizual un produs frumos, să poți să transmite un gând al arhitectului, să ai o arhitectură acolo modernă. Deci noi nu construim așa de dragul ca să construim și noi. Doar produse care ne interesează și de care ne putem mândri. Da, deci un mix fain între presiune pe voi să crești tot timpul și în același timp empatie pentru clientul final, dându-i un produs de calitate. Da. Relația este cheia acum. Da, deci orice se întâmplă acum, se întâmplă în jurul relației. Da. De unde vin investitorii? Că spuneai că mereu mergi pe un proiect și mai mari și să practic acoperi niște găuri în finanțare. Vă vin din România, vă vin din fonduri străine, vă vin din, debt, credite și așa mai departe. Cum le închideți? Bineînțeles, avem și finanțări bancare în care suntem înrolați și o serie de clienți, de investitori, dar investitori care achiziționează având încredere deja în noi și colaborare cu noi de ani de zile, cumpără în fază de proiect și după aia vând la final. Deci, practic, cumpără unități, nu vin cu voi în capitalul companiei? Nu. Sau aveți și acționari în companie? Nu. Deci fiecare proiect sunteți doar voi, de fapt, acționari principali, da? Ok. Și practic pentru aceștia care vin early, care vin de vreme, le oferiți un preț foarte bun și mai departe valorifică la final sau între timp data respectivă, da? Da, okay. Da, exact. Make sense. Avem aici o întrebare bună, da, cumva răspunsul l-avem deja, l-ai dat indirect. Ce ar trebui să facă dezvoltatorii mai bine în România? Foarte bună întrebare. Să fie aproape de clienți. Aproape de clienți. Să-i asculte mai mult. Să discute cu clienți, să construiască o relație cu clienți. Când ai o relație cu cineva, nu-ți vin tot felul de gânduri proaste, scuzați direcțiuni, dar nu-ți vin tot felul de gânduri care... Deci cum ai face o casă dacă ai face pentru, nu știu, pentru fiul tău? Și când faci 1000 de apartamente o dată? Exact același lucru ce are. Da? Da. Asta e același lucru. Eu n-am făcut 1000 de apartamente, am făcut 155, dar atitudinea era exact aceeași. Exact același lucru. Am bucurat tare că te avem aici, Slavic. Felicitări pentru munca de până acum. Aș vrea să te scot un pic în afara României cu o întrebare la care probabil că nu ești pregătit cu răspunsul, dar cu toții am observat încă micul accent, să știi că s-a mai diminuat un pic. Da? Eu am doar ce am fost în Chișinău acum o săptămână și se vorbește o altă limbă română acolo. Cum vezi piața din Basarabia? Că tu, practic, la bază ești din Chișinău? Da. Ai venit spre România cu investiții și mulți dezvoltatori văd că investitori vin dinspre Basarabia către România sau către Europa în general. Da. Deci este clar un aflux dinspre Moldova spre România. Dacă Moldova intră în Uniunea Europeană, că se vorbește acum, de UE, vezi să se schimbe repede acest aflux dinspre Moldova spre România, să vină și invers România către Moldova, sau deja se întâmplă? Se întâmplă nu prea mult din România spre Moldova, pentru că este o dinamică creștere mare aici în România și probabil că nu prezintă o zonă de interes pentru dezvoltatori sau pentru investitori din România. Viceversa, bineînțeles că se întâmplă, este o piață mai mare pentru prietenii mei, pentru dezvoltatori de acolo. Mulți sunt care gândesc și, să zic așa, fiind 10 ani deja aici în România, cred că odată în, 2 luni, odată în lună, poate mă văd cu cineva la o cafea care au aceleași seturi de întrebări pentru cum s-a întâmplat, ce ar trebui să fac, cum să intru în piață. Mă refer la basarabeni. Și aici este un lucru bun, pentru că din punctul meu de vedere,
moldovenii construiesc mai calitativ. Interesant. Știu că asta poate aduce un doză de hate, dar pot fi subiectiv, dar eu consider că sunt obiectiv pentru că am fost sunt cu ambele picioare, unul aici, unul în Basarabia și văd bine produsul și consider că mă pricep un pic în construcție și văd moldovenii construiesc mai calitativ. Te referi la execuția, te referi tot la echipamente și materiale folosite? Nu, mă refer la execuție. Materialele sunt aceleași așa, dar execuția, manopera, este mai responsabilă. Cine a fost acolo și cine a urmărit ce se vinde în piață în Chișinău. Da. Eu n-am un ochi tehnic la fel de bine ca al tău, dar pot să simt anumite lucruri și pot să-ți confirm că proiectele pe care le-am văzut în Chișinău weekendul trecut arătau bine executate. Dar erau și printre cele mai faine din Chișinău pe care le-am văzut în locații cheie. Dar da, n-am simțit vreo secundă că n-ar fi așa cum zici tu. Acum de văzut dacă acolo unde se construiește volum, că erau și anumite zone ale orașului în care se construiau multe sute de unități, mii de unități, și acolo de văzut că acolo de fapt este marea provocare. Când vrei să execuți cu o echipă nu cu mult mai mare, un proiect 5x ca în total unități, ca total volum. Și în condițiile în care, ok, se cumpără, da, se cumpără bine în Chișinău, sunt mulți bani care vin mai ales din diaspora, dar nu ai piața din România care să poți să absoarbă foarte ușor. Avantajul al Chișinăului este că e un oraș mare. Dacă l-ai duce în România, ar fi al doilea oraș al țării. Da. Cu toată zona metropolitană, care număram să la vreo 1 milion de oameni. Da. E al doilea pe București, adică bate orice, bate Cluj, bate Timișoara, bate Constanța, bate Iași, fără probleme. Deci piața există. Da. Aici mai este o explicație, dacă îmi permiți. Te rog. În mare parte, în Chișinău se construiește în varianta albă. Și dezvoltatorul își refocusează accentul mai mult pe fațade și pe zonele comune, în care încearcă să-i aducă clientul să-l atragă la sine. Nu are mult. Dacă tu lași apartamentul doar în varianta albă. Noi când spunem varianta albă, noi zicem că doar gletuit și atât. Adică fără gresie, parchet, faianță și uși. Exact, da. Obiecte sanitare? Nu. Nici ele. Ok. Deci e cam cum e și în București, când se spune la alba, asta înseamnă așa. Da, ok. Da. Super. Și ca dezvoltator nu ai cum atrage clientul, pentru că albul e alb oriunde. Nu există concurență acolo, deci e același lucru. Dar... și spui că practic nu există diferențiere între ei pe cât de calitative sunt finisajele, de unde sunt luate, că tot timpul se vorbește prin București, exemplu, despre finisaje de la brandul X din Spania. Exact. Nu. Aici nu. Aici fiecare client își face cum crede el, cum consideră el și bine, sunt... Aha. Și atunci diferențiarea este în altă parte. Diferențiarea trebuie să fie în fațade, în zonele comune, cum ar veni Casa Scării sau dacă este un lobby acolo ceva, și curte. Și atunci dezvoltatorii aici se întrec. Și bineînțeles că proiectele arată altfel, ai văzut singur. Da. Mi-a plăcut. Și niște parcuri foarte frumoase. Chișinău m-a surprins în mod foarte plăcut. Da, și tu ai fost în weekendul trecut când nu era verde, că dacă ajungi când verde e frumos. Da. Am stat chiar în zona centrală, aproape de Dendrarium și aproape de cealalt parc acolo, chiar în centru, am uitat cum se numește. Alunelu? Cum? Alunelu, parcul central. Parcul central de acolo, foarte faine. Și Valea Morilor. Într-adevăr. Cum? Valea Morilor. Da, bravo. Am vizitat și zona de sud, spre aeroportul din Chișinău, unde e grădina botanică. La fel, foarte fain și acolo. Da. Și mi s-a părut că potențialul este imens. Trebuie să vezi, într-adevăr, în spatele gropilor din asfalt și faptul că orașul se vede că mai are puțin de lucru la capitolul administrație publică, dar potențialul este imens. Și Bucureștiul este verde, în sensul că are multe parcuri, dar fiind mai întins așa, nu simți, nu te lovește un parc la fiecare jumătate de kilometru. În Chișinău asta am simțit. Tot timpul era, mai intra încă un parc mai mic sau mai mare. Da. Deci potențialul este mare. Ok, deci tu vezi pentru moment flux dinspre Moldova spre România și cu atât cu intrarea în UE se deschide o piață pentru România în Moldova? Pentru România în Moldova, da. Da. Eu cred că da. Eu cred că această deschiderea acestor hotare și flux mai liber, sigur că o să ridice aceste indicatori economici. Da. Excelent.
Nu intru în subiectul Transnistria pentru că ne mai trebuie cu un podcast. Dar îmi place mereu să întreb oamenii când ajung și nu întreb tot timpul. Ok, bun, toate ca toate, dar cu Transnistria ce facem? Suflă vântul pe acolo. Da, știu că acum nu prea mai au alternativă de să vină cu noi. Bun. Ne apropiem de final. Slavic a trecut o oră. Serios? Discuție foarte faină, dar Ok. da, nu vine să cred, dar chiar a trecut o oră. Dar mereu când sunt discuții așa faine, deep, care se înlănțuiesc, nici nu dai seama că trece timpul. Oricând vrei să auzi de kilowați, mă chemi. Ați auzit, da, deci dacă vreți să vină kilowați, scrieți în comentarii, cheamă pe Slavic. Hai să vedem un pic așa, mergem un pic către viitor, dar cum se vede viitorul imobiliare în general, cum îl vezi tu și unde vă găsiți voi în acest viitor? Deci vorbim de piață în general și apoi, să zicem, într-un orizont 3-5 ani, dacă vrei, poate mai mult, și unde vreți să fiți voi în acest orizont? Bineînțeles, case eficiente energetice, mergem pe aceeași filieră cu același concept. Nu schimbăm filozofia, pentru că aduc un exemplu. Am cumpărat un proiect în teren cu proiectul în Otopeni și am zis că îl cumpărăm și în secunda a doua, avea autorizație tot, în secunda a doua ne apucăm de lucru. Bine, nu arăta spectaculos. E construit gen cum e cultura locală a construcțiilor din Otopeni. Și când am zis asta, când am anunțat acest lucru la ședință, toată lumea a surâs așa. Pentru că toți erau siguri că noi vom face schimbări. Noi, de altfel, nu știm altfel a construi decât eficient energetic. Și când nu este gândit tot conceptul din start, e ca și o pânză de păianjen, dar trage un mic fir și totul se schimbă. Deci, nici de cum nu renunțăm la această filozofie a eficienței energetice. Din contra, trebuie să ridicăm această bară mai sus, să mergem să folosim cât mai puține resurse. Un accent mare va fi și este pe arhitectură. Eu nu sunt arhitect, dar sunt un ăsta amator, așa, arhitect amator. Mai desenezi din când în când, nu? Mai desenez și, da, nu doar desenez, dar vezi și proiectele noastre nu sunt proiecte standard. Când venim cu tot felul de idei de noastre pe la primării, oamenii care sunt în generația aia mai așa, mereu ne ceartă că colțul trebuie să fie de 90 de grade, că în fine. Și ca și viitor, pentru noi este simplu arhitectură modernă, fără stil, doar să fie interesantă. Deci nu vă sezonați, nu vă duceți către un stil anume care să vă... Nu. Pentru mine nu există. Pecete, ci le asezonați într-o manieră armonioasă. Pentru mine nu există stil clasic sau modern sau high-tech sau industrial sau loft. Pentru mine există interesant sau neinteresant. O formă foarte ușoară de înțeles. Da, da. Din punct de vedere arhitectural, acest produs mă predispune să locuiesc acolo sau mă respinge. Și te motivează să te și implici în momentul în care ceva ce-ți place, nu? Care găsești interesant. Iarăși mă repet, asta este sensul. Eu nu vreau să-mi irosesc viața construind în București case. Construim ceea ce ne place să construim, creăm această atmosferă, acest mediu și după aia sperăm că acest mediu va influența oamenii care vor locui acolo. Și noi vedem acest lucru. Tu nu construiești o casă, tu construiești un mediu sănătos pentru cei care vor locui acolo. Și sănătos și cu bun gust. Este foarte important. Ca și exemplu, dacă îmi permiți, să nu iau mult timp, la Loft Green Apartments este sarcină. Trebuie să construim un teren de joacă. Ok? Cel mai simplu pentru dezvoltatori este să plătească 5.000 de euro pentru un castel în 3 culori, roșu, galben și verde, ceva lemn. Cred că într-o zi se instalează și este tot teren de joacă și doi scrânciubi. Doi ce? Scrânciubi, noi spunem. Balansor. Ok. Asta este sistemul, asta este abordarea clasică. Da?
În primul rând, sunt culori care nu pot fi puse împreună, roșu, verde și asta. Urăsc magazinele astea de jucării care vând jucării pentru copii și scriu denumirea magazinelor cu culori diferite. Asta este ce facem cu copiii ăștia? Astea sunt culori care nu se... Da. Spiridușii merg roșu cu verde. Dar exact. Restul merge. Exact. Și atunci cumpărăm un teren de joacă și îl instalăm într-o zi sau ne gândim ceva. Cum putem noi influența pe acest teren copiii care sunt acolo? Da? Și atunci există câteva sfere care mi-au venit în cap. Artistică, una a științelor fixe, a științelor fizica, matematică și comunicarea. Sunt lucruri care ar trebui copiii de mici să cultive aceste calități. Și atunci fac un proiect pentru o scenă cu lumini, cu platformă, cu o bară pe care să poți face un teatru de păpuși acolo, să intrați în site pe Loft Green Apartments și veți vedea terenul de joacă. Pentru că asta câteva scaune acolo în formă de anfiteatru, pentru că copiii să joace acolo. Asta e scenă, asta e dezvoltă. După aia am făcut câteva... Noi fiind la pădure, am pus un amplificator, am construit un amplificator, am proiectat și l-am construit la comandă, ca să poți pune ureche acolo și să auzi ce se aude în pădure. Și sunt câteva colbe construite, conectate cu țevi între ele, câteva culori galben, gri, alb, și copiii la 10 de metri pot comunica prin aceste colbe și să se audă, fără ca să strige unii la alții. Ce sunt cele colbe? Colbe sunt difuzoare, amplificatoare mari pentru a amplifica sunetul. Și aici dezvoltăm aceste calități de comunicare a copiilor. După aia avem o nisipieră, nu simplu. Întotdeauna am avut probleme copiii mei, când ieșeau afară în nisipiera aia, erau uzi la picioare că stau așa. Și atunci am ridicat nisipiera la nivelul de jumătate de metru, ca să nu stea cu picioarele. Apa se scurge, făcut un filtru acolo, pui nisip, dar am făcut și am proiectat câteva elice în care poți pune nisip, în care poți trage, nisip curge pe una, învârtește elicea asta, învârtește alta și tot așa mai departe. Lucruri care să fie interesante pentru copii și să dezvolte copiii. Asta înseamnă arhitectură. Când tu construiești un mediu și acest mediu la un moment dat modelează oamenii. Asta vrem să facem noi în piața de imobiliară aici în România. Imobiliarele sunt mai frumoase cu Slavic alături de noi. Mulțumim foarte mult că a fost lângă noi. Nu înainte însă de a trece prin chestionarul de Concept 7, ceva pentru care Slavic nu ești pregătit, dar este foarte bine că nu ești pregătit, o să fie ceva chiar fun. Înainte de toate, poți să-mi spui, te rog, ai menționat deseori de Suedia. Există o legătură între Ecovillage și Suedia? Inițial am fost educați acolo ca și ingineri termotehnici și de acolo vin toate know-how-urile și suport tehnic. Deci nu există capital suedez, este compania voastră și doar v-ați inspirat tehnologic de acolo. Exact. Ok. Prima întrebare din chestionarul de Concept 7. Dacă te întrebi la podcastul noastră de curând, le fi văzut, dar mai bine că n-ai văzut până la capăt, o să-ți dăm direct întrebările. Prima întrebare. Ce răspunde bunicii mele dacă te întreabă cu ce te ocupi? Cu construirea, cu modelarea vieților oamenilor. Că de ce modelezi acolo, că nu înțeleg. Deci bunica mea a trecut și a făcut școala undeva prin anii 30-40. Hai să vedem cum putem să-i o spunem astfel încât să o înțeleagă ușor. Cu ce te ocupi, maică? Creez spații locuințe care influențează oamenii spre bine. Ok. Ce sfaturi ai dat copilului tău care vrea să facă o investiție imobiliară? Să nu se grăbească. 2. Să privească pe termen lung. Dar și să nu amâne. Interesant. Să nu se grăbească, dar să nu amâne. Da. Mic paradox. Dar ce sfaturi ai dat bunicii tale care vrea să facă o investiție? Bunica ce ar putea să o ajute pe bunica? Mă bucur că vine la mine după sfaturi. Să-și iau o casă în zeb.
Cred că cu bunica e mai simplu să-i crediteze Ecovilos cel mai bine, cred că să fie. E că mai simplu, gamularizat, pune capitalul la lucru, nu-și bate ea capul. Da. Ce carte ai dat să citească fiecărui român sau moldovean? Că tot română vorbește. Cred totuși, pe care am citit-o de mult, tot credeam că e prea banală și nu am cred că de lui Carnegie. Dale Carnegie? Da. Secretele succesului, nu? Nu secretele succesului. Cum se numește? Cum să-ți faci prieteni sau să... Da. În română e tradusă Secretele succesului. How to make friends and win. Da. În română e Secretele succesului. How to make friends And win them over or something like that. No. Ceva și de influență acolo legat. How to win friends and influence people. Ceva de Influence people, yes. Da. How to make friends and influence people. Yeah. Ați prins-o, da? Deci Dale Carnegie, în română este Secretele succesului, este în engleză How to make friends and influence people, something like that. Yeah. Dar ce podcast asculti? Asculti podcasturi? Sau urmărești podcasturi? Sunt pasionat de ceasuri. Doar pe ele le ascult. Bine, te să te gândești separat să-mi spui. Care este românul tău preferat? Un prieten de-al meu, un prieten care este... Nu, aici iară sunt blocat. Cred că toți oamenii care locuiesc Chișinău au ca român preferat pe Ștefan cel Mare. Nu e așa? Că peste tot îl văd. Da, Ștefan cel Mare, dar nu e moldovean mai mult decât român. Tu să schimbi întrebarea, care este românul sau moldoveanul tău preferat? Te las să te gândești și ne scrii atunci în comentarii. Și ultima întrebare, Europa, America de Nord sau Asia? Cred că e Europa de Vest. Europa de Vest. Ok. Yeah. Încetul cu încetul și România o să fie partea Europei de Vest. Mai un pic. Slavic, mersi foarte mult că ai venit la noi astăzi. Sper că ți-a plăcut experiența. Da. Te anunțăm când va fi public, ca să poți să-l transmiți și pe canalele tale. Vouă celor care ne-ați urmărit până acum la final, vă mulțumesc că ați fost alături de noi și că ați dat subscribe, pentru că dând subscribe, vă aduc aminte, ne ajutați să avem invitați de talia lui Slavic și altor invitați pe care ați văzut în podcastul nostru, pe care îi veți vedea în viitor. Și lista e lungă. Dar avem oameni foarte faini care au cuvinte de spus, bune, mari și expertiză pură, validată cu foarte mult studiu și cu experiență efectivă. Și de la ei vom afla secretele succesului sau ce este bine să faci în domeniul nostru și domenii conexe, că nu ne referim doar la imobiliare, ne referim și la investiții, în general, educație financiară, construcție, arhitectură, proiectare, servicii pentru această piață și așa mai departe. Ne vedem fiecare săptămână cu materiale de calitate, așa că dați subscribe, abonați-vă acolo și pe Slavic îl invităm și în viitor când vom avea nevoie de expertiză legată de kilowați-oră și energie și construcții sustenabile. Slavic, mult succes cu proiectele tale în viitor și sper să devină un standard în construcție din România. Mulțumesc, acolo ne îndreptăm toți. Toate bune. Mulțumesc.